Da, deci la tuturor oameni buni și bun găsiți la un nou episod de Minecraft modat. Am construit o casa, am făcut așa cât de cât. Și vaca asta e bucuită de aici de la începutul seriei. Prindem-ne dintr-un Bă, asta mor că te-am salvat. O să mai tăi, nu să mai tăi niște copaci. Și dacă eu o să mai băgăm modul pe parcurs. Nu știu dacă o să mai băgăm. Spider-Man, Spider-Man. Laser pe pereți, Spider-Man. Bun. Fortăreață. Dun-dun, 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 dun-dun. Let's do it. Rewind. Nașpa. Spider-Man, Spider-Man. Sărcă pe pereți, Spider-Man. Fucking shit. Crezi cu rewind. Nu. Nab. Doar nab. Spider-Man. Sărcă pe pereți. Fuck. Pentru ce mi-ai făcut? Te tau. Deci, asta îmi place cel mai mult la modul ăsta. Auzi și eu. Cum cade lemnul și se stachează. Vedeți? Avem să zicem că aproape 6 stack-uri de lemn prelucrat. Și o să-l prelucrăm pe tot. Da, înainte. Let's do it. O să plantez beți. Să punem și noi prin casă. Da, și aici. Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man asta. 3. O sămânță la... Hai să mai spargem. Cu un cocoa beans și cu bă, mai dă-te naibii. N-aș să mai căutăm. Deci da, un wheat, de fapt 2 wheat-uri, un cocoa beans și yes, 8 fursecuri. Și altceva n-am ce face cu fursecurile.
Înțeleg. Bine. E 20 de ajuns. Pe Divine. Pe Divine în sus. Nu pe Divine, pe... Nu știu cum se numesc astea. Orcul nostru. Pentru Tarzan. Vreau să ies din biomul ăsta. Apărat. Îmi place acest biom. Găină. Mâncare africană. Nu! Nu! Urcă! Unde merge? Am văzut niște... pumpkin. Niște watermelon. Și ăștia ajungă găsești căcălău. Asta avem și 5 stack-uri. Avem 7 pepe. Bun. Mai vreau. Sosicat. Bun. Just. Pumpkin. Uzi. Watermelon. Melon. Nu mai găsesc melon, nu, oameni buni. Oare dacă bag un sprint, pot să sar pe copac? Stai, deci. În sprintul. Nu, urcă! Nu! Pe jangă nu. A ieșuat. Caca! Un prădător înalt. De fiecare dată își prădește prada. Prătenarele. În seara asta avem ce pune pe masă. Mergem să căutăm. Și când o să avem armura destul de bună, mergem să ne batem cu Herobrine. Și da, Eren ar fi bună. Mergem acolo cu mâncare, îl batem pe Herobrine. Ne înghied direct. Ciao. Pumpkin. Îmi dau în curc. Melon. 11 meloni. Gata, știu aici. Ce voi face magazinul. Ce va fi magazinul naturii. Ce voi veni eu să-mi iau de mâncare. Nici nu știu coordonate. Acum stai să mă uit eu să văd dacă mai e modul ăla. Uite. Enable.
așa că trebuie să reintru în lume. Se încheie pis. Da. Un crafting table. Aici var. O să facem. Bun. Bun. Primul. Hipermarket. Cocoa Bands. Cocoa Bands. Și aici o să punem deci o ducem bine în junglă. Bun. Să mai în hipermarketul nostru cât de mare este. Nu este nimic. Mai avem nevoie de un sign, dar în fine. Să putem explorăm și noi ce pe muntele ăsta. Să facem multe chestii, mai ales că avem și moduri instalate. Și din câte știu, Herobrine, dacă îl omori, o să dropeze niște blocuri de diamond. O să le luăm și bada bing, bada u. Să drop 4 blocuri de diamond, mi se pare. Și 4, 9, 3, 6. Și armura de diamond și unelte. Nimeni n-are voie în hipermarketul meu. Decât dacă sunteți moarte. Vină. Ca. Forța lui Tiki, mă. Stai bă, că pe tine te îmblânzesc. Caca. Că pun în groapă. Pușeori. Veneți. Ok, aici groapă. La voastră. Avem un tată, o mamă și 3 pui. Băi! Cine-i boss să intre acolo? Veniți, bă! Bun! Bun. I-am dat! Fac de 2 minute. Deci dacă am încercat acest episod, am fost răzănesc și ne vedem data viitoare. Se vede că au venit. Asta vă place? Nu vă place. Deci da, am fost răzănesc și ne vedem data viitoare. Pa!